Am avut noroc cu o fostă prietenă care i-am spus că știu să desenez, i-a plăcut ce a văzut și a zis: mă, de ce nu te apuci să faci tatuaje dacă tot știi să desenezi? Profiți de ocazie, știi? Tatuatorul meu, mentorul, mi-a dat un prieten de-al lui să-l tatuez. A trebuit să-i tatuez 3 cifre romane pe degete. A fost foarte interesant că atunci când am început tatuajul, am băgat prea mult acu în degetul lui și când am tras să meargă tatuajul, nu se mișca. Și în timp ce stăteam cu acu în el, îi ziceam mentului: auzi, dar nu merge, nu pot să tatuez. Clientul mi-a zis, zice: auzi, scoate-te rog acu din mine, dacă tot stai să-i explici lui, că nu e nevoie să-ți iei acolo. Da, asta a fost prima experiență. Următoarea a fost cu un prieten al meu, mi-a dat o bucată de piele, să zic, o parte din picior. I-am făcut acolo un tatuaj. L-am cam chinuit, sunt necioplit, înțelegi? N-am făcut niciun curs, nicio facultate, nimic legat de desen. Pur și simplu, ceea ce am văzut am desenat, desenând în continuu, capeți o anumită dexteritate. Am fost foarte curios ce înseamnă să faci un tatuaj pe cineva și am vrut să fac pe mine, ca să simt exact ce le ofer clienților, știi? Și ușor, ușor am început să practic pe mine, că e foarte important să practici și pe tine, ca să nu faci porcărioare pe altcineva. Am început să fac chestii mai complicate și am ajuns unde am ajuns până acum. N-am avut niciodată niciun tatuaj. Taică-miu mi-a interzis, pentru că atunci când eram mic, eu mă desenam pe mâna stângă. M-a prins odată și mi-a zis că dacă te prind că îți faci tatuaje, ești mâncat, ceva de genul ăsta. Imediat cum am apucat, mi-am dat seama de fapt că e pentru mine, mi se potrivește ca o mănușă, pentru că are de face cu desenul în sine și doar trebuie să mă învăț cu pielea, aparatul și acu, atât. Crește încrederea în tine, că poți să faci chestia aia și poți să o faci mai bine și mai bine și mai bine și mai bine. Exersând, practicând. Să zic, mi-a încălcat pe inimă, mi-a făcut primul tatuaj, a fost fetița cu pistolul. Aici e o celulă. Celula, de fapt, cum ar veni, e creierul lui, m-am gândit eu așa. Aici mi-am făcut o căsuța groazei. Aici mi-am făcut un bec spart, neterminat. Mi-a fost dificil să-l continui pentru că singur e foarte dificil să îți întinzi pielea doar cu o mână și să și te tatuezi. M-am tatuat singur, exact. Nimeni nu m-a tatuat până acum. Nu știu ce înseamnă să-ți provoace altcineva durere în tatuaj. Și sunt extrem de curios. Dacă pot să rezist ca lumea, cum și eu am pretenția de la clienții mei să reziste fără să zică nimic. Pentru că durerea e trecătoare. Te doare acum, dar eu trebuie să trec peste durere. Trebuie să o ignor complet ca să pot să creez ceva, să iasă ceva. Când m-am hotărât să renunț la joburile stabile, mi-am luat inima în dinți. A fost foarte greu la început, pentru că stând în chirie în București, a fost dificil să scoți măcar chiria, dar nu m-am lăsat, nu m-am oprit. Nu m-am mai angajat pe nicăieri, m-am focusat doar pe chestia asta. Și mi-a prins bine. Mi-a prins bine pentru că dacă nu-ți distrage nimic atenția de la ceea ce faci, eu zic că poți să ajungi să ai ceva al tău. Primul meu job a fost la RCS RDS. Instalam internet în casele oamenilor, am fost prin țară, în deplasare, a fost destul de frumos. Jobul ăla mi-a plăcut pentru că aveam libertatea mea. Mie îmi place să fiu liber. Am lucrat în mai multe domenii, a fost așa pestriță, o firmă de recuperare de debite, într-un service auto, într-un bar. Am lucrat mulți ani, ăla mi s-a potrivit, pentru că unde poți să lucrezi și să și bei, să te distrezi, să cunoști oameni, să dansezi, a fost de vis. 6 ani de zile, în Barfly, dacă vrei să știi. Nu o faci cu drag. Dacă nu o faci cu drag, nu reziști în niciun job. Dacă
ți se potrivește. Ăsta mi s-a potrivit. Mi-am găsit vocația. Asta e cuvântul. Mi-am găsit vocația. Asta e. Cut. Cel mai mult îmi place să tatuez portrete, pentru că sunt provocatoare. Cred că, după părerea mea, sunt cele mai dificile. Nu poți să greșești în niciun fel când faci un portret. E făcut altă față clientului, nu seamănă și na. Îți pierzi clientul și următorii clienți. Că na. Cam de fiecare dată am emoții când fac portrete. Să știi că eu îmi cunosc locul, nivelul de tatuator. Mai am mult să ajung să fiu considerat un artist, în adevăratul sens al cuvântului. E mult de muncă să ajungi acolo sus. De 2 luni am ajuns în Londra, o să mai rămân o perioadă nu știu exact cât. Cine vrea mă poate găsi în Londra foarte ușor pe Instagram, pe Facebook. Și cam atât. Sunt pus pe înțepat. Pe oferit durere. Pot să zic că m-am apucat de tatuat pentru că îmi place să văd omul cum se chinuie?